Salutare! Dacă acolo avem o drujbă, oare în pachetul ăsta ce avem? Haideți să vedem împreună despre ce model ar fi vorba. E evident că n-am desfăcut-o, m-am obținut, dar nici de mult n-am primit-o. Foarte bine ambalată, mulțumesc domnului care mi-a trimis-o. Sunt la a doua drujbă cumpărată de la dânsul. Deci, atenție aici. Am mai luat acel Solo 020 AV, 620, pardon, AV, și avem o lamă mai specială. Și drujba. Lanțul cam ruginit, cam obosit, nu mai contează. Și aici, curs din ea, evident, o frumusețe de Warner R14. Aici avem accelerația, spuneți că ăsta e șocul și butonul de oprire, cel mai probabil. Dar nu știu, se pare că e aici. Frumos, nu? Compresie se pare că are, știu că funcționează. Probabil uleiul se pune pe aici și benzina oare pe unde? Sau cred că aici benzina, aici ulei? Vedem. Bun, după ce am studiat-o puțin, am observat următoarele chestii. Partea din față nu are niciun bușon. E făcută în Suedia. Accelerația se face cu degetul ăsta, sau pentru stângaci, probabil așa, ca altfel nu-mi explic. Asta e butonul de oprire, ți-a apăsat. Avem blocarea accelerației, așa. Și șocul de aici. Sper că s-a putut vedea și a fost destul de clar. Un lucru de care am știut când am cumpărat a fost unul dintre zone rupte, un șurub rupt, și pe partea asta avem bușoanele. Și zic bușoanele pentru că avem benzină și ulei. Cred că n-au găsit un loc mai prost unde să pună uleiul. Efectiv sigur îți cădea în interior rumeguș. Dar asta e. În fine. Să-i punem puțină benzină. Și să vedem cum pornește. Eu știu că ea funcționează, sau a funcționat cel puțin. Și acum vom vedea împreună cum va porni. Ok. Deci, șocul, blocăm accelerația și sfori. Semn bun. Da, observ că nu merge chiar bine butonul de oprire, trebuie curățat puțin. Acum se pare că funcționează, l-am șters puțin cu șurubelnița. L-am zgâriat un picuț. Are practic o sârmă care atinge în pinul ăla. Șocul funcționează destul de simplu. La accelerație avem ceva mai ciudățel. Odată tija care acționează carburatorul și cu o tijă care merge aici în față. Aici în față, unde zic eu că acționa pompa de ulei. Adică practic pe măsura accelerației doza și uleiul pentru ungere. Și cumva
E logică chestia asta, doar că sistemul ăsta cu pârghie e nou pentru mine. Oricum nu funcționează, chestia asta e blocată aici. Ok, o să revenim cu ea și vedem și cum merge. Filtrul e pus în capacul ăsta aici. Nu e nimic extraordinar. Singura chestie care e mai este din comun era e lama. Ei, uite că am scos-o la soare. Așa arată și cu lama pusă. În continuare mă impresionează vârful ăla. Lanțul e unul de stil. Nu știu dacă se poate observa. În fine, e ruginit, l-am curățat eu puțin cât să-l pot ascuți și să-l pot pune. Cred că e făcut din două bucăți, pentru că undeva are doi dinți pe stânga, undeva are doi dinți pe dreapta. Nu mai contează. Important e să vedem cum merge. De drujba asta nu știu dacă v-am spus anul de fabricație. Sper să nu fi zis 69, că ea s-a fabricat din 64 în sus. Și e o diferență mare. Bun. Are un 74-76 cm3, un piston de 52, deci e destul de mare. Ce să vă mai zic? V-am arătat acolo cu ulei, eu momentan nu ajungem la ea, doar dăm o tăietură acum să vedem cum se comportă în lemn și cam atât. După care, când va fi mai mult timp, să ne ocupăm și de curățarea pompei, curățarea ei și aducerea în stare cât mai bună. Eventual o să-i schimb și lanțul. Dar haideți să pornim și să dăm o tăietură în bușteanul ăla. Are undeva la 40, la asta cred că are un 55. Și hai să vedem ce poate. Și eu sunt curios. Deci funcționează. Atâta că n-avem ungere, văd că s-a încins și toba destul de tare. Cred că n-am mai luat de mult o forjă. Totuși parcă aș mai da un pic să se ardă și mai bine. Lanțul n-are ungere, s-a încins și el destul de tare. Dar drujba are forță. Ah.
Deci drojba asta pot să zic că e reglată perfect, ține și relantieul chiar după sarcină. Am observat cam ușor o lipsă și încă o particularitate ar fi gheara asta, care am zis eu că ar fi tocită sau ceva, dar de fapt așa e de fabrică. Nu știu să vă zic exact de ce. Mai avea una și pe partea asta, dar nu are. Cel mai probabil o să încerc să o copiez eu pe asta. Ok. Cam aici ne oprim cu clipul ăsta. Spuneți-mi ce părere aveți, vă place, nu vă place. Eu zic că e foarte specială. Cam asta ar fi. Vă mulțumesc de vizionare. Vă salut. La revedere.